Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun. Se pare că a început citirea. La baza pachetului avem 2 de bâte, regele de monede, spânzuratul, cavalerul de monede. O legătură văd aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd și o legătură cu zodia Pești. Doar că mi se pare interesant faptul că simt aici o energie foarte puternică de stagnare, de blocaj. E ceva ce se mișcă aici foarte lent. E ca o frână, da, care este trasă. Dar pe de altă parte văd și pe cineva care e foarte gânditor aici, fie undeva la drum lung, fie persoana aceasta își face planuri cumva pe un termen mai lung. Apoi avem regina de cupe, 7 de spade, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Regina de cupe poate să însemne și faptul că ești într-o perioadă în care ești mult mai sensibil decât de obicei. Mai văd aici și pe cineva care e ușor mai viclean, poate să fie o persoană cu sufletul mare sau o persoană mai sensibilă din fire. Parcă e cineva aici care e rănit sau rănită. Mai simt și energia unei persoane care e foarte intuitivă, persoana aceasta e foarte diplomată, știe foarte bine să-și urmărească interesul. Da? Și ca și cum persoana aceasta se apără de ceva anume. Hai să vedem despre ce este vorba. Ok. Și avem aici așa. O femeie agitată și avem aici moartea, da? Deci e cineva care parcă nu acceptă un sfârșit. Sau poate să fie o persoană foarte hotărâtă aici să pună capăt la o situație complicată. Uite, poate să fie vorba despre tine, da? Că ești foarte hotărât sau hotărâtă să pui capăt la ceva anume. Avem așa, impediment. Poate să fie vorba despre un blocaj, da, pe care l-ai simțit și pe care parcă vrei să-l elimini din calea ta. Mai vreau o carte. Ia uite, avem împăcare. Deci parcă e cineva care vrea să dați la pace sau cineva care își dorește, da, să se împace cu tine, poate să se revadă cu tine. E cineva care îi pare rău, da, pentru un gest copilăresc pe care l-a făcut sau pe care încă îl face. Pentru casa ta avem 6 de spade, deci cineva care se pregătește să vină către tine, poate să fie o prietenă, poate cineva din familie, dar pentru alții poate să însemne și faptul că te pregătești aici pentru o schimbare care ține de casa ta, care ține de familia ta. Cineva care te sfătuiește în legătură cu un drum sau poate să fie o persoană care își dorește să vină către tine. Da? E cineva care are o revelație aici. Dar poate să însemne și un drum pe care tu îl faci pentru a rezolva ceva legat de o instituție publică. Poate ai ceva de rezolvat cu acte, cu o moștenire, cu o sumă mare de bani. Poate e vorba de o problemă. Și apoi avem aici succes. Deci pentru tine eu văd un succes, cineva care îți dă o veste care te bucură extraordinar de mult. Sau în situația aceasta tu ești bine din poveste. Și avem un bărbat brunet sau un bărbat cu părul închis la culoare. Omul acesta are un rol important. Apoi, în curând avem steaua, o legătură cu zodia Vărsător, dar și un adevăr pe care îl poți afla. Poate să însemne și că apare o stea norocoasă pentru tine.
Pentru unii mai văd aici o legătură cu o persoană foarte puternică, este o persoană cunoscută, în general în cercul tău de prieteni, la muncă, persoana aceasta este cunoscută undeva în lume. Pentru unii, așa cum am zis, mai văd și o legătură cu zodia Vărsător. Și avem așa, plăcere, divertisment, ceartă, scrisoare și surpriză. Deci aici, în curând, eu cred că tu ai o surpriză. E ca și cum cineva îți spune, da? Cineva îți poate spune că a făcut ceva doar din glumă sau poate să însemne și un adevăr pe care îl afli în legătură cu o persoană din jurul tău. Poate să fie o persoană mai certăreată din fire sau poate avea legătură cu o persoană care poate are niște probleme și vine către tine să-și ceară un sfat. Cineva care se retrage. În viitor avem puterea, o legătură cu zodia Leu. Puterea aici poate să însemne și faptul că o anumită provocare o să fie depășită, dar poate să însemne și un moment pasional, da, pe care îl ai cu cineva. Poate să fie și un flirt, dar și o dorință mare de a lupta pentru ceva anume. Să vedem puterea, ce spune. Cineva disperat aici, o discuție în contradictoriu, avem o brunetă, da, sau o femeie cu părul închis la culoare. În viitor văd aici că vei fi gata fie să lupți pentru poziția ta, pentru relația ta. În alte cazuri este vorba aici despre cineva care îți vine în vizită sau poate, nu știu, te duci undeva să rezolvi ceva și întâlnești persoana asta în drum scurt. Ce nu știi tu? 9 de monede. Tu nu știi aici despre o persoană din viața ta care fie așteaptă o sumă de bani, fie este vorba despre o persoană care e stabilă din punct de vedere financiar, fie are legătură cu cineva care e foarte concentrat pe partea asta de încredere. Și avem un hoț, da, și un admirator. Ei, poate să fie cineva care, știu eu, se concentrează mult pe partea de bani, ca și cum omul ăsta vrea să fure bani sau poate este o persoană care nu are încredere în forțele sale. Cineva care are o speranță aici foarte mare. Poate să fie o persoană iubitoare, da? O persoană tandră. Oh, a sărit o carte chiar în brațele lui Lady. Și avem aici speranță și jucătorii. Deci parcă e cineva care riscă ceva anume. Riscă niște bani, riscă ceva legat de încredere. Mai poate să fie. Hai să vedem despre ce e vorba cu tarotul meu. Cineva speră aici la niște bani, da? Sau cineva care a dat niște bani, mai poate să fie. Și aici avem așa, bărbat matur, noroc mare, veste bună, dragoste sinceră și proces și judecată. Poate e cineva aici care urmează să-ți dea o veste bună în legătură cu o decizie. Poate persoana aceasta s-a hotărât să se apropie mai mult de tine. Pentru unii poate să însemne și o persoană din apropierea ta care te stimează, este o persoană care te respectă și care, zic eu, că riscă ceva pentru tine. Mai poate să însemne și că ai un noroc foarte mare prin acest om. Mai vreau o carte. Și uite, e un cadou, deci poate e cineva care vrea să-ți facă un cadou. Și o surpriză plăcută, cu bucurie mare. Ok. Pe neașteptate, asul de monede, o dovadă care apare, un nou început stabil. Asul de monede poate să însemne și un proiect nou, poate să însemne și o persoană nouă care apare, un loc nou în care mergi. Hai să vedem, asul de monede.
Și avem așa, o călătorie, bârfe și o excursie. Deci parcă e cineva aici care te invită, da, într-un loc nou sau te invită să faceți ceva nou. Mai poate să fie și o veste interesantă legată de un drum pe neașteptate. Avem aici un copil, o persoană mai tânără. Vizită, bani mulți, victorie. Poate să fie o persoană nouă pe care o cunoști și care te ajută foarte mult într-un anumit demers. Hai să vedem în continuare. Persoană vicleană, boală, companie plăcută, bucurie de departe. Unii e posibil, da, să aflați aici niște vești pe neașteptate de la o persoană care e ușor vicleană, poate să fie și o persoană care are probleme, fie de sănătate fizică, psihică, poate să fie și cineva care, știu eu, e la distanță de tine. Dar văd clar aici o veste foarte interesantă care apare și care are legătură cu dragostea. Parcă e cineva care face un gest din dragoste pentru tine. Și când spun dragoste, nu mă refer neapărat la iubire erotică. Poate să fie și cineva din familia ta, da? Care ține la tine sincer, sau un prieten, da? Pentru că, uite, avem pe cineva care se gândește să-ți vină în vizită și să-ți spună ceva. Poate să fie și o problemă pe care persoana asta o are, o pagubă. Și în final, ce o să te mire? Nebunul, da? Nebunul poate să însemne o persoană mai tânără, nebunul poate să însemne un nou început, o nouă etapă în viața ta. Tot nebunul poate să însemne și o surpriză extraordinar de mare pe care o ai în legătură cu cineva care are foarte mult curaj. Dar pentru alții este clar aici ceva legat și de o persoană mai tânără sau o persoană aflată la început de drum. Este o persoană foarte entuziasmată, care se aruncă așa cu capul înainte, cu foarte mult curaj. Fidelitate. Avem așa, fidelitate, afecțiune, o persoană care are niște probleme sau are o slăbiciune, niște vești dulci, da, și avem o văduvă sau o persoană, da, care, știu eu, a pierdut ceva la viața sa, o femeie în special. Surpriza de aici vine și avem victorie. Și avem așa, capcană, inconstanță și militarul. Parcă e cineva care se lovește aici de niște reguli, da? Poate să fie o persoană căreia, nu știu, îi pare rău pentru ceva anume. Ce o să te mire? Ce o să te mire aici? Avem așa. Realizarea dorințelor, te dorește cineva, tranziție, schimbare și cunoștințe noi. Poate să fie pentru unii și o nouă persoană care apare în viața ta. Este cineva care își dorește să se apropie de tine, își dorește să se împrietenească poate cu tine. Poate să fie și cineva căruia îi pare rău după ceva ce a făcut. E un noroc foarte mare pe care îl ai, da? Prin niște, nu știu, musafiri, da? Care îți vin în vizită. Sau poate mergi tu undeva. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Avem direcție, călătorie, bărbat matur, ceva ascuns. Deci eu cred aici că e cineva care ți ascunde ceva. Este o persoană care parcă face ceva prin spatele tău, dar nu-i de rău, e de bine.
Pentru alții mai văd aici o veste importantă privind o moștenire, o sumă de bani, privind un teren, o casă. E ceva valoros, e ceva bun. Și uite, avem noroc, bani, succes. Și parcă e un inamic aici, e cineva care deodată se transformă, dar deodată își schimbă perspectiva, deodată își schimbă comportamentul. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în această situație. Tarotul meu spune așa: o viață trecută, ceva deja cunoscut, da? O veche iubire, carieră, succes, avantaj. Bârfe, discuții, destin, șansă, ceva ce așa trebuie să fie. Și avem aici o femeie brunetă sau o femeie cu părul închis la culoare. Mai vreau o carte. Karmă, relație toxică, noi oportunități, întâlnire, cină romantică și avem bărbat brunet. Poate e cineva aici care apare în viața ta prin intermediul profesiei? E ca și cum cineva vine către tine să-ți ceară o părere, un sfat. O relație deschisă, casă, proprietate. Mai poate să însemne și o discuție foarte deschisă pe care o ai cu cineva într-o casă, într-o instituție, undeva în vizită, da? Nu știu, te duci la cineva în vizită și aveți o discuție deschisă. Dar e ceva aici, uite, care se întâmplă într-un timp foarte scurt și care vine cu eliberare, vine cu bani, vine cu liniște. Și avem aici așa: alegere și rege de gheață, șef, antreprenor. Deci uite, dacă ești șef sau șefă, poate ai de luat o decizie importantă. Dar mai poate să fie și cineva care are de ales în jurul tău. Hai să vedem ce spune și oracolul meu în situația aceasta. Avem non-culoarea negru cu mesajul întuneric, zodia Gemeni, comunicare, dualitate, inițiala W, din nou, dualitate, avem Juno, relație, căsătorie, ok? O veste onorabilă, o veste bună, ziua de miercuri. Apoi avem cifra 2 cu mesajul pace. Ok. Deci aici e clar vorba despre ceva care se închide. Poate să fie vorba de, nu știu, două contracte, două proiecte, două persoane. O situație care era aici duală, era foarte, foarte încurcată. Poate să fie cineva care vrea pace. Avem cadou, ziua de joi, bani, portocaliu, inițiala I cu mesajul invers, iar apoi avem noutate la drum lung, primăvară,
și surpriză inițială a Q. Deci eu aici cred că tu vei avea parte de o surpriză foarte frumoasă, e ca și cum se întoarce roata. Totul se întoarce, da? Invers. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.